În cadrul ședinței Biroului Permanent Național al Partidului Național Liberal, vicepreședintele Camerei Deputaților, Lucian Nicolae Bode, a salutat finalizarea cu succes a strângerii de semnături și a susținut un discurs înainte de demararea efectivă a campaniei electorale. Am încheiat cu bine strângerea de semnături. Am mai avut campanii dificile, dar cele două campanii de acum cred că vor fi printre cele mai dure din ultimii ani. Simțim cu toții acest lucru din asaltul asupra PNL. Candidatul nostru, Nicolae Ciucă, tocmai și-a lansat programul și trebuie să ne asigurăm că suntem toți mobilizați în luptă, a transmis Lucian Nicolae Bode. Secretarul general al PNL, Lucian Nicolae Bode, consideră că PNL a reușit să demonstreze că este un partid puternic, capabil să-și susțină candidatul. Am încheiat cu bine strângerea de semnături. Am mai avut campanii dure, dar cele două campanii de acum cred că vor fi dintre cele mai dure din ultimii ani. Simțim toți asta din asaltul asupra PNL. Candidatul nostru, Nicolae Ciucă, tocmai și-a lansat programul și trebuie să ne asigurăm că suntem cu toate forțele în luptă, a afirmat acesta. Nicolae Lucian Bode a subliniat că situația este favorabilă, menționând că partidul se află la 22%, iar Nicolae Ionel Ciucă se va confrunta în turul al doilea cu candidatul PSD, conform ultimului sondaj. El a adăugat că singura miză este viitorul României și al Partidului Național Liberal. Potrivit acestui sondaj, care a evaluat intenția de vot atât pentru alegerile prezidențiale cât și pentru cele parlamentare, Marcel Ciolacu și PSD se află pe primul loc, iar Nicolae Ciucă și PNL au recuperat rapid, ocupând a doua poziție. Pe locul al treilea se situează George Simion și Partidul Aur. Sondajul realizat de Avangard din Somar arată că adevărata bătălie se duce însă pentru locul al doilea, care ar conduce un tur 2 cu Ciolacu. În cadrul întâlnirii Biroului Permanent Național, Nicolae Ciucă, liderul Partidului Național Liberal, a subliniat importanța mobilizării și a vigilenței în contextul campaniei electorale, evidențind astfel faptul că lupta pentru locul 2 în cursa electorală este disputat dur. Iată cum au răspuns românii la întrebarea dacă duminica viitoare ar avea loc alegeri prezidențiale, cu ce candidat ați vota. Marcel Ciolacu, PSD 28%, Nicolae Ciucă, PNL 19%, George Simion Aur 16%, Elena Lasconi, USR 13%, Mircea Joană, Independent 11%, Cristian Diaconescu, Independent 5%, Clemen Hunor, UDMR 4%, Ludovic Orban, FD 1%, Călin Georgescu, Independent 1%, Cristian Terheș, PNCR 1%, Altul 1%.